La antrenamentul de azi o să lucrăm cu portocală sau cu un măr, dacă aveți un măr. Și o să ne ajute foarte mult portocala ca să ținem mâinile sus. La corp. Că ați văzut sportivi care luptă și luptă, lasă mâinile jos, asta este foarte periculos. Ce se întâmplă când sportivii lasă mâinile jos? Faceți asta de 20 de ori. Următorul exercițiu este câte pași mărunți, o dată dreapta, o dată stângă. Pași mărunți, mișcăm o dată dreapta, o dată stângă. Pași mărunți, stângă, dreapta, stângă, dreapta, stângă, dreapta, stângă. Trebuie să faci sus, da. Aruncăm portocala în sus, te rotim și trebuie să o prindi. Hop, iese, da? Și, hop, iese. Și, iese, ne rotim. Hop, iese. Hop, iese. Ne rotim, da? Hop, și, și, și. După ce am făcut o încălzire bună cu portocala, acum o să trecem la tehnica picioarelor și o să facem mai multe exerciții cu picioarele. Dar este foarte important, când facem exerciții cu picioarele, să ținem mâinile sus. O problemă, am spus că este, sportivii lasă mâinile jos. Iată, când facem toate exerciții, trebuie să ținem mâinile sus și asta ne face o deprindere, ca totdeauna să învățăm să ținem mâinile sus aici, totdeauna, mereu, vedeți, așa. Și acum începem prima dată. Exercițiul apcea oblicii, da? Începem cu apcea oblicii, din gana în sus, mâine sus și facem o dată, schimbăm poziția, o să fie așa, bun, și schimbăm poziția, punem piciorul în față, Ana, 2, mâine sus, set, set, tasă, iusă, hop, ior, același lucru, cu apceaghe, dar deja apceaghe îl punem în spate. Dacă dorim o lucrură apceaghe și îl punem în urmă. Ana? Dui? Și vă face. Yusuf. Aho.
Eu dă. Au. Ion. Mai mă bătă. Schimbăm cealaltă parte. Două leciare. Stingă. Ana. Dui. Săp. Năp. Mânuțele susținem în legi mereu. Vedeți, asta ne ajută ca să nu lăsăm mâine jos. Tasul. Iosul. Aho. Ion. Așa. Acum, următorul element o să fie iopceagiul. Lucrurile iopceagiului este ce n-a făcut. Da? Și șef. Mâine sus. Iopceagiul. Ana. Ui. Săt. Năp. Până în volta drept, cu stasul. Iosul. Aho. Ion. Fermă bun. Același lucru, cu iopceagiul. Ana. Acum facem putere. Apioc și pandă cu răceaie.